Farmacistul. Într-un orășel trăia odată un farmacist care nu credea în Dumnezeu. Oamenii nu i-ar fi călcat pragul după medicamente, dar cum în apropiere nu se mai găsea nicio altă farmacie, erau siliți să recurgă la serviciile necredinciosului. Peste drum de farmacie se adunau credincioșii. Un tânăr predicator le vorbea cu voce tare ca să-l atragă la adunarea lor și pe necredinciosul farmacist. Tânărul dorea nespus ca acesta să audă cuvântul îmbucurător al Evangheliei despre mântuirea omului prin Iisus Hristos și despre marea lui dragoste pentru cei păcătoși. Necredinciosul înțelegea că oamenii se adunau în dreptul farmaciei sale pentru a-l face să primească și el credința în Hristos și turba de mânie ori de câte ori auzea cântările evanghelice. Odată, farmacistul își pierdu răbdarea și se năpustea asupra lor cu vorbe de ocară, amenințându-l cu pumnii pe tânărul predicator. Predica fu astfel întreruptă și farmacistul, mulțumit că provocase un scandal și tulburase liniștea credincioșilor, se întoarse și trânti ușa după dânsul. Credincioșii însă răsuflară ușurați și își reluară predica și cântările. Dar iată că o fetiță bătu la ușa farmacistului și ceru o doctorie pentru mama care zăcea bolnavă. Farmacistul, căruia nu-i trecuse încă mânia, se răsti la ea. Ce așa târziu? Nu puteai veni mai devreme? Farmacia se închide la ora asta. N-am putut mai devreme, răspunse fetița, pentru că doctorul a venit abia acum și m-a trimis cu rețeta asta. Mi-a spus să-i aduc îndată doctoria, altfel moare mama. Fierbând de mânie și cu gândul în altă parte, farmacistul lua de pe rafturi mai multe flacoane și se apucă să prepare mixtura pentru mama fetiței. Din greșeală, însă, el turnă în sticluță și câteva picături de otravă. Fetița plecă îndată, bucuroasă să scape cât mai curând de farmacia lui nesuferită. Punând de la loc flacoanele, farmacistul observă pe dată greșeala, văzând eticheta flaconașului cu otravă. El rămase încremenit. În locul medicamentului prescris, îi dăduse fetiței otravă. Fără să-și dea seama, turnase câteva picături în sticluța pe care fetița o ducea acum acasă. Farmacistul se repezi în stradă încercând să o ajungă din urmă, dar fetița dispăruse de mult după colț. Spăimântat de moarte, era cât pe ce să se roage lui Dumnezeu, dar își aduse aminte că nu crede în existența lui. Cum ar fi putut buzele lui să rostească o vorbă de rugă, când abia mai adineauri își bătuse joc de niște credincioși? În culmea disperării, uitând tot ce vorbise și crezuse până atunci despre Dumnezeu, farmacistul căzu în genunchi și începu să se roage fierbinte. Doamne, dacă existi cu adevărat, fă ca fetița să se întoarcă la mine. El se ridică și porni spre casă. Nu apucă însă bine să închidă ușa după dânsul, că auzi deodată o bătaie ușoară și vocea sfioasă a fetiței. Dragă nene farmacist, nu te supăra, dar mă grăbeam așa de tare că nu mă uitam pe unde calc. Am căzut și am spart sticluța cu doctoria. Nu s-ar putea să-mi dai alta? Doctorul mi-a spus că mama nu scapă cu viață dacă nu o ia chiar astăzi.
Te rog, domnule farmacist. Farmacistul mângâie fetița fără să-i răspundă și îi pregăti o nouă doctorie. Fetița plecă și farmacistul îi mulțumi lui Dumnezeu că l-a ferit să devină ucigaș. Amintindu-și de credincioșii adunați în fața farmaciei, el alergă într-acolo. Credincioșii, care se pregăteau să se împrăștie pe la casele lor, crezură că vine iarăși cu intenții agresive. El însă le povesti minunea ce se petrecuse cu dânsul chiar mai adineauri. Acum farmacistul nu se mai îndoia de existența lui Dumnezeu, care se interesează de soarta omului și îi ascultă atunci când ajung în impas. El adăugă că dorește să fie credincios și atunci creștinii îl primiră cu dragă inimă în comunitatea lor. Cât de minunat lucrează Dumnezeu!